Nu-ți pierde nădejdea când alții te lasă, când uită de tine și nu le mai pasă. Și Domnul simțită durerea trădării, pe când ucenicii l-au dat toți uitării. El știe ce înseamnă a fi singur în luptă, când inima întreagă în cioburi ți-e ruptă. El știe ce înseamnă să faci numai bine și totuși să suferi batjocuri, rușine. Și acum, lângă tine se sufere iară, purtând pe umeri amara-ți povară. Duios îți șoptește cu dor și iubire, privește înainte spre a ta răsplătire. Nu-ți pierde nădejdea când lipsa apare, când n-ai niciun sprijin și ești la strâmtorare. Iisus n-a avut niciun loc de odihnă și noaptea în rugă stătea ades în tihnă. El știe ce înseamnă a trăi prin credință, El știe ce înseamnă să aștepți biruință. Deși n-a găsit pe pământ împlinire, spre Tatăl într-una aducea mulțumire. Și acum cu blândețe te îndeamnă și-ți spune să crezi că El poate să facă o minune. Așa cum hrănita mulțimea în pustie, cum nici nu te aștepți, îți va face și ție. Nu-ți pierde nădejdea până orice ai trece, puterea-i măreață, nimic nu întrece. Pe brațul său tare mereu El te ține, căci mult te iubește și pasă de tine. Nu-ți pierde nădejdea, Iisus totul știe. Nu plânge, fii tare, în Domnul te încrede. Curând, foarte aproape, e clipa în care la tot ce ai cerut îți va da rezolvare. Aș vrea să te ajut și să simt ce în tine, dar Domnul o face mai bine ca mine. Mă rog să împlinească prin slava-i măreață a sa voie sfântă de plin în a ta viață. Amin.